și vă voi arăta ce am primit de Moș Nicolae. Să începem. Primul lucru, am primit această pijama cu ursuleți. Da. Pantalonii. Așa. Sunt cu ursuleți, v-am spus, și cu happy. Da. Happy. Așa. Și bluza cu 2 ursuleți. O să le pun acolo pentru că nu le împachetez acum. Am mai primit și acest pulover roz cu helancă de la Tex, nu știu, mărimea 90 ani. Da. Și pe spate. Asta e spatele și asta e fața, e ciudat. Că sunt la fel, dar da. Apoi am mai primit această pungă cu dulciuri, care am niște biscuiți Anita cu portocale, niște biscuiți Paradis, o prăjiturică Barney, un corn 7 Days cu vanilie, o măgură Paradis, un baton Mars, un cor magic, un baton Brio cu, nu mai știu, cu cereale, un pachet de biscuiți Oreo, o măgură mare Alexia, un pachet de biscuiți Tempo cu ciocolată, patru pătrățele de ciocolată Camelia cu caramel și o măgură 7 Days. Acum trebuie să dispară pentru că o să le pun la loc. Și taram! La loc. Apoi am mai primit și această șosetuță cu dulciuri. Ai, ce grie. Da. Primul asta este o pungă de Kinder School Buns. Sunt niște bomboane cu alune și cu cremă de lapte în formă de ou. Sunt foarte bune pentru că am mai mâncat. Apoi am primit și această punguliță de Kinder Mini Mix. Am primit niște ciocolățele cu imprimeu de scuzați-mă, cu imprimeu de moș. Am mai primit și acest ou Kinder Surprise. Am mai primit de fapt am mai primit 2 ciocolățele amestecate între biscuiții Tuc și ciocolata Milka. Am mai primit o ciocolățică Kinder Delice, o ciocolățică Kinder Penguin. Am mai primit o ciocolățică Kinder Delice, încă una. Am mai primit un moș Kinder. E foarte drăguț, cu sacul, cu jucării și cu chestii așa. Am mai primit încă o ciocolățică Kinder Delice. Am primit încă o ciocolățică Kinder Penguin. Nu Kinder Delice. Știu că sunt multe Kinder Delice și cred că mai sunt. Da.
una. Mai e Kinder Delice. Așa, mai e unul singur. Ia să vedem ce-i depitează la moș pe aici. Uite, un moș în sanie, ce drăguț, cu un nou Kinder care are surpriză în el, se pare. Kinder Surprise plus moșul pe sanie. Tare. Să dispară. Uitați-o chiar aici. Ca pe magie au dispărut dulciurile înăuntru. Să începem cu lucru Violeta. Să începem cu primul lucru. Este un caiet de mate cu Violeta Music Love. Este din Italia, scrie aici, este fabricată în Italia. Are 80 de file. Așa. Și este de mate. Am unul la fel, numai că este de română. Nu primit la mai de mult, să zic așa. Și Disney Vita. Apoi am mai primit-o de matematică. Am primit așa din sezonul 2, da, cu This Is Me. Tot de matematică cu Disney Violeta. Este tot din Italia și mi se pare că are tot 80 de file. Da, tot 80 de file. Sunt la fel la grosime. Apoi din sezonul 1 le am pe acelea de română. Am un studențesc, la fel ca și acestea, pentru că noi scriem pe studențesc. Am cu Leon, Violeta, Ludmila, Thomas. Este de română. Normal, pentru că am și două de mate care sunt din sezonul 2 și două de română care sunt din sezonul 1. Am un caiet cu Thomas, Violeta și Leon din sezonul 1 de română, v-am spus, are în jur de 60 de file, pe când alea de mate aveau 80, la fel și acesta are 60 de file și este fabricat în Italia. Cel mai mult și cel mai mult dintre toate caietele care le-am primit, mi-a plăcut acesta, care am și unul mic, cel cu Leon, Violeta, Ludmila și Thomas. Este preferatul meu, are imprimeu foarte frumos, cu exact cu jurnalul exact al Vietei. Apoi am acest stilou, cu toate că văd cutia este, de fapt ambalajul este din sezonul 1, poza este din sezonul 1, stilou este din sezonul 2. Eu vreau să decupez poza asta pentru că e preferata mea dintre toate pozele cu Violeta. E foarte drăguță. Apoi am mai primit un creion cu Violeta din sezonul 1. Stați să vă arăt. Deci, cu Violeta ascultând la căști. E nou, deci chiar e nou. N-am primit ambalaj la el, dar este nou. Uitați, eu știu, voi guma încă nu este ascuțit. Este impecabil. Apoi am mai primit o riglă care deja am desfăcut-o eu în seara asta, pentru că mi-a plăcut foarte mult. Este de 30. Celelalte erau de 10 sau 20. Asta este cea mai mare, cu Violeta pe la sfârșit, scrie Music Love Passion, Disney Violeta și Violeta când scrie la jurnal. Apoi am această casetă cu Love care conține parfum și spray. Parfumul este din sezonul 1, la fel și cutia cu imprimeu, dar celălalt spray-ul este din sezonul 2. Aici scrie la Riv și aici este Violeta, Violeta din sezonul 1, aici Disney Violeta și pe într-o parte așa, la fel și pe spate e așa și este într-o parte tot așa și se deschide chiar așa. Aici are
modelele următoare din sezonul 1. Parfumul Vieta pe care l-am acum, spray-ul Vieta pe care l-am acum, parfumul acesta deodorant pe care nu l-am. Am unul din sezonul 2, acesta este din sezonul 1. Poate era și vreo casetă din sezonul 2, nu știu, dar da. Și acest gel de duș. Da, așa arată, este parfum și spray. Apoi, ultimele lucruri sunt aceste plainere cu violeta 1, care sunt extrem de drăguțe și sunt cu 4, sunt din acelea mari și da, spațioase și sunt de mate. Plac foarte, foarte mult. Sunt cu Thomas, Vieta și Leon. Thomas, Vieta și Leon. Amândouă sunt la fel pentru că nu existau și altfel și sunt foarte drăguțe. Sunt la fel ca acest caiet, numai că sunt plainere. Da. Deci, acestea sunt lucrurile primite. Sper că v-a plăcut. Da, știu că n-am mai postat videoclipuri și mi s-a închis contul, cum ar veni. Adică l-am oprit eu. Și aveam noroc că nu mi s-a schimbat parola. Da. Ceau!